Salutare, dragi prieteni, cu voi este canalul Iepur Vlogs Marii Matei și în acest video vă arăt iepuroica mea. Azi iepurașii au împlinit 5 zile. Vedeți, iepuroica stă relaxată. I-am făcut curat, după cum mi-a dat și mie Nicolae Bobician în sfat. Așa. I-am pus lucernă, vedeți, am aici lucerna, am sticla cu apă care nu mai e așa de multă, porumb, apă, mai punem. Mai punem un pic. Îi pun nailonul ăsta pentru că am aici niște prepelițe și îmi intră și mi-l mănâncă. Să aleg un pic de lucernă că este amestecată cu niște fân. Trebuie să îmi cumpăr niște granule la iepuraică, adică la iepuraș. Vedeți, mănâncă. Puișorii stă aici, stă prin blițul. S-a făcut și mărișori. Uitați aici, în colț. Să sperie tipul. Oricum nu știu dacă se văd, sunt undeva pe aici. Uitați. Și partea asta să văd o leacă mai bine. Vedeți și uitați și e proica. Stați un pic sus scut. Uite așa mănâncă. Scrieți-mi în comentarii dacă pot să mai dau la montă, dar nu acum. La câte zile pot să mai dau acum la montă? Pentru că aici este destul de cald, pentru că aici trec coșurile de fum și este destul de cald, adică chiar foarte cald. Vedeți? E puroaică lungă, frumoasă. E foarte blândă, n-am nicio treabă cu ea. Deci cam atât a fost și cu video-ul ăsta, nu uitați să dați un like și să vă abonați. Pa, pa!